fără jurnaliștilor corupt, Topa and Company. Pe un picior de plai, pe o cură din rai, a venit furtuna, jurnal TV minciună. Și după asta îndată, cu coada bărligată, fugi din casa mare, latați peste hotare. Doi lași măscărici zburau cu tremurici și se rugau la soare să aibă de mâncare. Unui moldovean de pe pământ strășean, Costică îl numesc pe plaiul strămoșesc, și a doilea moldovean de lângă Chișinău, îi zice lui Tarean și e un trâncălău. Și iată ies în cale a lor tătici bogați, și merg ei ca măgale, de parcă ar fi drogați. Viorel și Vitea frații și-au cuprins la piept argații, i-au cupat de bun venit, de frigărui le-au pomenit. La vilă fugă au plecat, cu jeepul lor accelerat, s-au pus la masă la taifas și închină toas, beau aldamaș. Voi ați stuchit în suflet tăturheiu și maladeți sunteți pățani. Și nu vă temeți, nu veți trage voi condeiu, suntem brigadă, măi bratani. Am o chemăm pe Vasea și Andrei și o mai grăi de Orhei, de Șor și a lui Copchii. Mai invităm noi și să le facem, dar pe любому nu le-am dat. Mai invităm noi și să facem, dar pe любому nu le-am dat lor pașii. Jumătate de an am pahăit în parlament și uite băi că n-am așa autoritet. Și așa nișu de pe Orhei și Șora lor, de parcă ar și cabuș conducător. Și taci, Costică, zici și tu ceva, tata-ți dă evra, haide, poți mânca. Și tu, Tolică, di și taci, ține dolari, tu te să te îmbraci. Și așa au stat ei, zi de zi, minciuni de vieste iar poezii. Dansau la gât cu clopoței și făceau pipi în chiloței. O lume întreagă îi huiduia, să-și ceară scuze îi sfătuia, de la popor nevinovat, onest, curat și adecvat. Să înțeleagă într-o zi că fierul începe a rugini, al tău popor să nu-l batjocorești, că apoi pe meritate să primești. Eu la tutun de v-aș vedea, de fericire aș iradia. Aș da cu leuca peste cap, să alergați într-un ciorap, flămânți, murdari și rătăciți, de o lume întreagă fugăriți, să ajungeți să vă fie lor, de patrie, de neam și de popor.